Salutare tuturor, fraților, și bine v-am găsit! Urmează o miniserie de videouri care vor trata niște subiecte foarte interesante și mai puțin cunoscute despre Elohim și puternica legătură pe care o au ei cu umanitatea noastră, legătură care este atât de puternică, deși încă invizibilă și foarte greu perceptibilă multora dintre noi. Iar acum să începem cu prima parte a acestei serii, care este de fapt un editorial scris în anul 1999 al erei creștine sau în anul 54 după Hiroshima de către Marcel Terus, episcop raelian și inginer chimist din Franța. Și țineți-vă bine pentru că urmează ceva extraordinar de profund și relevant, mai ales pentru raelieni sau pentru cei care au în minte să devină raelieni. Așadar, să începem! În fiecare an primim noi revelații care aduc mai multă precizie în legătură cu marele plan al creatorilor. Aceste informații ne sunt emise puțin câte puțin și ne ajută să conștientizăm înțelepciunea Elohimilor, precum și cât de mult ne iubesc aceștia. Aceasta confirmă voința persistentă a Elohimilor de a ne ajuta de multe ori fără ca noi nici măcar să știm asta. Mesajele ne învață că unii dintre Elohimi au trăit pe pământ și au avut copii cu fiicele oamenilor după potop. Anul acesta, Rael a dezvăluit că oamenii care au avut jumătate din gene de la Elohim și cealaltă jumătate de la femeile de pe pământ au avut o îmbunătățire și că această îmbunătățire a fost transmisibilă către descendenții acestora. Aceste informații sunt uluitoare. Ce înseamnă asta? Cum se manifestă această îmbunătățire? Putem face evident o legătură cu o parte specială a mesajelor și amintiți-vă ce ne-a spus Rael în timpul convenției de la Brantôme din 7 octombrie a anului 50 după Hiroshima, adică în 1995. El a livrat o altă revelație extraordinară în acel moment, spunând: "Eu am ceva care vine din altă parte, dar și voi de asemenea, raelienii, aveți ceva care provine din altă parte, chiar dacă este transferat într-un mod diferit." Noi știm de la cea de-a doua întâlnire dintre Rael și Yahweh din anul 1975 că acesta este rezultatul unei încrocișări dintre un Eloha și o femeie de pe pământ. 50% din codul său genetic este astfel același cu cel al Elohimilor. Citirea din nou a primului mesaj ne poate ajuta să înțelegem importanța și scopul acestui lucru. După cum îi spune Yahweh lui Rael despre circumstanțele din jurul nașterii lui Isus, acesta afirmă la pagina 60 din Designul Inteligent: "Creatorii au decis să aranjeze a se naște un copil dintr-o femeie a pământului și unul dintre proprii lor oameni. Copilul în cauză urma a moșteni astfel anumite facultăți telepatice care lipseau oamenilor." Rael însuși, datorită acestor caracteristici genetice, are abilități telepatice excepționale și se bucură de cea mai profundă legătură cu Elohimii. Această diferență despre care ne spune Rael se exprimă cu siguranță prin dezvoltarea simțului telepatic sau, în alte cuvinte, printr-o abilitate intuitivă care ne face să recunoaștem mesajele și mesagerul ca fiind adevărul. Să presupunem că a postulat faptul că natura acestei diferențe transmisibile este materială și că este probabil să implice genele noastre. Unele segmente ale cromozomilor noștri pot avea un rol special de codificare pentru o ușoară diferență funcțională a creierului nostru. Această caracteristică genetică trebuie să fie purtată de un anumit set de alele. Noi moștenim alelele sau formele genelor aduse de părinții noștri. Expresia acestei îmbunătățiri va fi la fel de puternică ca și contribuția la îmbunătățirea alelelor prin părinții noștri. Cu toate acestea, păstrarea unui set important de alele timp de sute de generații este o anomalie statistică.
Când un număr mic de indivizi care au o anumită particularitate este înconjurat de o populație diferită, descendenții acestor indivizi tind să-și piardă trăsăturile specifice și să se dilueze în populația majoritară. Este bine cunoscută legea regresiei la valoarea medie. Cum putem explica faptul că o îmbunătățire afectând doar un număr mic de indivizi la început s-ar putea transmite fără să dispară timp de mii de ani? În același 7 octombrie al anului 50 după Hiroshima, Rael a anunțat de asemenea că Elohimii ar fi putut influența întâlnirea dintre părinții noștri, dintre părinții părinților noștri și dintre bunicii acestora. Această revelație a fost deranjantă la început, deoarece ridica semne de întrebare legate de liberul arbitru al fiecăruia dintre ei. Revelația din acest an ne ajută să înțelegem mai bine. De fapt, acest lucru a fost făcut pentru a evita diluarea trăsăturilor genetice și a riscului de regresie a valorii medii. Elohimii au intervenit pentru a favoriza unele întâlniri dintre părinții noștri și chiar dintre strămoșii noștri îndepărtați. Desigur, cu toții au avut libertatea de a urma sau nu această coincidență dirijată. Scopul final a fost ca numărul maxim posibil de oameni să poată beneficia de această îmbunătățire astăzi. Interpretarea acestei revelații nu ar trebui să fie o scuză pentru o atitudine irresponsabilă. Nu depindem de genele noastre și nici de posibilele influențe externe. Suntem total și mereu responsabili pentru deciziile noastre. Nu există determinism individual, iar soarta noastră nu este scrisă nicăieri. La nivel individual, liberul arbitru este complet, fiecare își decide propriile fapte. Oportunitățile care ne apar și care uneori par a fi coincidențe norocoase nu ne modifică niciodată libertatea de alegere și nici responsabilitatea noastră. După potop, Elohimii exilați au stat în multe locuri de pe pământ. Noi îi putem identifica în amintirile mitologice ale oamenilor de pe toate continentele, în special în Asur, în Mesopotamia, acolo unde putem găsi texte mai vechi decât Tora și care au păstrat amintirea locuirii Elohimilor de după potop. În toate locurile în care au trăit Elohim în timpul lungului lor exil, aceștia s-au împerecheat cu cele mai frumoase fiice ale oamenilor. Cromozomii lor, adică materialul genetic, este dispersat printre descendenții lor de pe întreg pământul. Au existat multe grupuri de descendenți ai Elohimilor pe toate continentele, împrăștiați printre principalele grupuri etnice, albe, negre și asiatice. Astăzi, singurul grup rămas care poate fi încă identificat este cel al evreilor. Toate celelalte au dispărut. O altă revelație din acest an precizează ce au așteptat Elohimii de la descendenții lor care au purtat această îmbunătățire genetică. Se presupunea a o oferi întregii omeniri prin amestecarea cu celelalte grupuri de oameni. Evreii nu au respectat directiva lui Yahweh și s-au limitat în interiorul unui grup elitist, practicând endogamia. Numeroasele diaspore, în ciuda durerilor și suferințelor pe care le-au provocat, ar fi putut avea un punct pozitiv în forțarea împrăștierii indivizilor și genelor în întreaga lume. Răspândirea a 10 din cele 12 triburi evreiești de către asirieni în anul 722 înainte de Iisus Hristos este un exemplu particular de forțare a dispersiei materialului genetic al Elohimilor în cadrul populației europene. Conform Bibliei lui Avram, i-a fost spus că dacă urmează instrucțiunile Elohimilor, urmașii săi vor fi la fel de numeroși ca stelele de pe cer. Dar totuși, care este situația astăzi? În timp ce întreaga populație a pământului urma să devină evreiască, evreii nu sunt mai mult decât o mică națiune de mai puțin de 20 de milioane de indivizi împrăștiați între 6 miliarde de oameni. Practicarea endogamiei a fost una dintre marile greșeli ale poporului evreu. Se știe de mulți ani că indivizii din ascensiunea semitică poartă unele trăsături cromozomiale care pot să fie ușor de identificat. Până acum, oamenii de știință
ființă nu știau rolul lor, dar recent a avut loc o descoperire foarte importantă. Autopsia creierului lui Albert Einstein a dezvăluit o caracteristică anatomică distinctă. Șanțul care separă cele două emisfere cerebrale era parțial umplut, permițând astfel neuronilor să stabilească treceri între cele două emisfere. Această caracteristică ar putea explica inteligența neobișnuită a lui Einstein și capacitatea sa de a crea legături între informații împrăștiate. Rael ne aduce o confirmare a acestei diferențe genetice prin dezvăluirea faptului că este la fel pentru toți descendenții Elohimilor. Revelațiile din vara trecută sunt la fel de uimitoare ca și celelalte. Acestea dezvăluie rolul oamenilor care au trăit pe pământ și care au fost recreați pe planeta veșnicilor de către Elohim. Rael ne-a anunțat că acești oameni au o misiune de îndeplinit pe pământ în viitor. Măreții bărbați și femei care au iluminat omenirea în trecut se vor întoarce pe pământ după ce vor sosi Elohimii pentru a ajuta omenirea să progreseze. Această revelație aruncă o lumină asupra unui pasaj nebulos din Apocalipsa lui Ioan, mai precis a primelor 3 versete din capitolul 20, despre perioada de 1000 de ani în care Satan va fi legat înainte de adevăratele vremuri ale sfârșitului. Această perioadă de 1000 de ani ar putea fi durata de viață simbolică a oamenilor care vor reveni pentru a ajuta omenirea să progreseze. Prin urmare, toate aceste revelații confirmă faptul că Elohimii implementează un mare plan care a fost definit cu 1000 de ani în urmă și în care fiecare dintre noi, dacă dorim asta, are un rol de jucat. Fiecare dintre noi este liber să participe sau nu la ultimul pas al celei mai mari aventuri umane înainte de a deveni Elohim noi înșine. Fraților, în caz că v-a plăcut, eu vă invit să urmăriți playlistul din partea stângă sus atunci când aveți timp, iar pentru a nu rata videourile următoare, vă invit să vă și abonați la canal. Vă mulțumesc mult, vă pup și ne vedem data viitoare.